Hei, bună toată lumea, numele meu este Alina și astăzi o să vă învăț how to be a scene kid. Da, păi, ce să spun, accesoriile. Întotdeauna să ai accesoriile bune la locul potrivit. Accesoriul potrivit la locul potrivit, sorry. Da, părul. Părul trebuie să fie tăiat de cineva care se pricepe, logic. Fundița. Very important, yeah. The makeup, yeah, it's not so good pentru că, da, n-am luat prea mult timp să mă machez sau, da. Brățara, curcubeu, îmi place, inele, da, tot ce trebuie. Nu uita blugii, bineînțeles, mulați, pantofii roșii cu buline. Accesorii de la cel mai mic, 2 plus 2 egal 5, până la lucrurile mari, de exemplu, bluza. Să nu iei niciodată bluza greșită. So, da, that's it. Nu uita de atitudine, ascultă muzică bună și be seen.